Veni cu Asval. Yes! Yes! 82! Yes! Hai, încă un kill cu G18. Hai, tati, hai! Vai, Alex, ce fain mai luat. Hei, golul meu. No. Aici l-a găurit. Bă, nu l-ai văzut pe Cezar acolo, mă, las-o, Doamne, iartă-mă. Mă uit pe stânga, te văd simplu că ești acolo, ăla mă ia pe mine, tu de-abia îl vezi. Pe el mă uitam pe scări, eram geanul maxim. Iau cu Da, pistolul, Nemesis. bă, ce vrei să fac? Nu. Eram cu P226. Mamă, te zi la pistol. Nu prea avut ce să faci cu pistolul. Nu știu, nu știu, dacă reușim. Eu mai degrabă duci la nou scop decât să pui ținta, crede-mă. Uite acum văd acum un nou scop, headshot direct. 360. Opa! No. Care fac kill la ce? Bă! Bă, cum n-ai băut pe tine, nu te ating la înțeles? Dar nu te-a atins deloc shotgun-ul ăsta? Bă, lasă-mă! Mori. Ah, Ești lumea. da. Păi deja mi-ai luat mult din viață. Ai tras din spatele No, acolo 62, serios. Ai, bă, cum la viață. Ioi, ce headshot ți-am dat! Băi, voi auziți sunetul ăsta? Da, Nemesis. Nu știu mă ce are, sună aiurea a început. E stricat. Dar ce s-aude așa? Dacă nu lua cineva pe Alex acolo. Hai, Nemesis, că vin. Câte are mai sunt? Hai Nemesis, că eu te aștept. La ce armă am te aștept? Părintele, de când te urmăresc? Nu, Grațian. părintele, știu Șapamătii. Nemesis, te-am să-ți dau un puțin. Șapamătii. Dar a fost părintele banditul că eu Ce-o de fapt pe urmă părintele l-am urmărit, dar nu știu ce căuta cu el. Deci tu nu știi cât de ceea ce fugi, de-aia te găsești. Hai mă, bolănaș, că m-ai omorât. Eu de ești M-a simțit Harvey. Cu țitări pe acolo. Bă, nu bă. Dacă știi la tine șansa am tras. Mai aveam puțină viață, nu știu care m-a prins. Mai aveam 8 sau 9, nu știu. Te-am dat headshot. Crupit, eu 18. Băi. Bă, că l-am numai pe lângă am dat. Păi da, ce vrei să-ți fac? Bine, băieții, iată la rândea. Oh, bă, părinte, Părinte, serios. Uite, Zopa e lângă tine. Dă-și tu space. Am văzut, Ce, numai un miloc 5 am prins, mă? Ioi, ce bulană ai avut, l-ai prins. Ce-a